In Romania, whether you believe in magic or not, witchcraft is getting its very first school. Iar aici este o suprafață mult mai mare, deci etajul sunt 3 nivele. Led by a woman who claims to be Europe's most powerful witch. Thousands could follow in her footsteps, sparking hope for some. Poate deveni și un ajutor financiar, poate mai bun decât cel care l-am acum. Fear from others. Asta este un pericol educațional. Noi, biserica în general, nu acceptă astfel de practici. But this so-called witch thinks her school will be a lifeline for Romania's most impoverished and vulnerable women. I want to find out if she's right. I've come to Mogășaia, a town on the outskirts of Romania's capital, Bucharest, to meet Mihaela, a self-proclaimed witch who says she has been practicing magic for over 40 years. Hi. Hi, nice to meet you. I was greeted by one of her daughters, who introduced me to Mihaela, Hello. Hello. How are you? I'm good. the woman considered to be Romania's most famous witch. It's earned her a comfortable living, but her wealth is the exception rather than the rule. Like most other so-called witches, she's from the minority Roma gypsy community, half of which live below the poverty line. Romii au fost întotdeauna marginalizați, criminați. Sunt oameni care sunt foarte sus, la putere, care se tem de puterile noastre, dar nu vor să recunoască acest lucru. In Romania, witchcraft is a divisive issue. In 2011, witches protested when parliamentarians proposed to tax them. But other politicians have tried to ban the practice of magic altogether. Magia este normal că trebuie să se teme orice om pământean de ea, deoarece sunt puteri malefice care nu noi le-am creat. Acestea sunt pe pământ de când lumea s-a inventat și s-a născut. Like many Roma women, Mihaela faced obstacles acquiring a formal education. Mie, de exemplu, mi-a fost foarte greu, pentru că părinții mei nu au avut posibilitatea să mă ducă la o școală. Acesta este și un motiv foarte principal pentru care eu m-am hotărât să deschid școala vrăjitoarelor și a tradițiilor. It's an ambitious dream, but it's not without its critics. And the school isn't eligible for any government funding. Have you experienced any resistance from anyone since trying to open the school, and if so, who? Pentru că birocrația în România este foarte mare, am avut foarte multe obstacole ca să nu termin de aproape 10 ani. Este în plan. Așa, deci Guvernul României a încercat să oprească această activitate, biserica, dar nu toți preoții. O parte din preoți, chiar și în zilele noastre, se opun puterilor și leacurilor pe care noi le facem. Aceasta este școala vrăjitoarelor din România. It's huge! Mihaela says her plans for the school are to provide struggling Roma women who have few employment opportunities with refuge and training in witchcraft. It's almost majestic, it's so grand. You can imagine all the girls and the women that are sleeping here, that are learning here. They have to look up physically
and it just gives you a real sense of awe and power. There's lots of light coming in to the school. So this will be one of the classrooms through here. Aici va fi o cameră specială unde se vor face teste pentru a vedea abilitățile unei femei care își dorește să fie vrăjitoare. Locul în care femeile vor sta exact ca într-o clasă de școală. Iar eu și fiicele mele, Ana, Cassandra și Anda, le vom preda lecții de magie. Mihaela says she won't charge for this education and will fund the school via a museum on the ground floor. She hopes it will attract international tourists buying traditional witchcraft paraphernalia. She says the €250,000 construction cost has been funded by donations from the Roma diaspora. În acest loc vor fi atașate poțiunile magice pe care noi le vom arăta cursantelor. How many witches can this school accommodate? Pentru vizită, ca să viziteze acest muzeu magic, aproximativ 100 de persoane pe săptămână. Pentru cursuri, aproximativ putem caza în școală să locuiască cu noi împreună în jur de 30 de persoane pe lună. Această școală este pentru femeile care sunt defavorizate, femeile care au nevoie de o persoană care să le arate drumul cel drept și pentru a le ajuta să ridice de jos în sus. This is just the bare bones of the school, it's just the plain structure, but you can really see the intention and the ambition of this place. Later that evening, Mihaela and her daughters invite me to a fire ritual, which they perform once a week. Acest ritual pentru purificare și pentru a ne încărca puterile cu puterea pământului, puterea stelelor și puterea lunii. I can see down at the bottom we have materials here. What do these represent? Apa ne va ajuta să stingem. Noi transmitem energiile negative în acest foc. Cum se deschide cerul? Cum se deschide cerul? Cum să separă noaptea de zi? Mihaela says she practices a Romanian version of an ancient form of witchcraft that the Roma brought with them when they migrated from India to Europe over 1,000 years ago. She claims to be a third-generation witch, thought to be one of thousands in the country. Și acum în foc le-am dat. Mihaela says she has foreign clients travelling from as far afield as Tel Aviv and New York. She can charge hundreds and even thousands of euros for her rituals, which she claims can solve people's problems in love, life, money and health. Tu, apă curată, Din din izvoare izvoare adunată. adunată, să ne purifici sufletul. In the UK, it's estimated just 10% of people believe in witchcraft, compared to around 50% in Romania. But despite its strong following here, powerful institutions still oppose the practice. I'm on my way to the city of Constanța, on the Black Sea, where a local priest has an unusual method for calling out what he sees as a disingenuous practice. Alo? He used his local radio show to expose other self-proclaimed witches. Am văzut că scrieți aici dacă aveți viciu beției. Da. Am înțeles că puteți să mă rezolvați. Ce ar trebui să fac? Că ziceți că colaborați cu măicuțe, cu preoți, trebuie să plătești ceva. Da, Ce da, să te fac? costă 2 milioane. Așa, 2 milioane?
Apoi eu vă trimit leacurile, deci există ceva loțiune care dumneavoastră vă puneți câte 9 picături în orice și în maxim 9 zile nu mai simțiți plăcerea de-abia. The church has traditionally condemned witchcraft, and its practice was banned during the communist era. In a country where around 85% of the population classify themselves as Orthodox Christians, This is our church. the words of Father Eugen Tănăsescu are influential to many. So what does he make of Mihaela's plans for a witch school? Ori la o astfel de școală e o mare problemă pentru că ei acolo transmit o practică care, din punctul nostru de vedere, e periculoasă. Pentru că nu este fondată pe lucruri reale, ține mai mult de ocultism, ține mai mult de, să zicem așa, înșelătorie, șarlatanie. Noi, biserica în general, nu acceptă astfel de practici, dar pe lângă faptul că e toxic să practici așa ceva, să și transforme asta într-o educație e și mai toxic. The owner says that the school will be a place of cultural heritage and tradition for Roma. What are your thoughts on that? This kind of discourse, it's heritage, it's culture, is not good. Because not tell me about true value. It's alterated value. This is not value. În magie, totul se întâmplă în afară. Totul este ceva care te conduce pe tine. Tu ești condus de magie. În creștinism spunem invers. Noi hotărâm viața. Noi ne conducem viața. It's clear Father Tănăsescu doesn't approve of witchcraft, but I want to know if a witch school could be beneficial to its students, and what kind of women will be attending. Back on Mihaela Street, I visit a local Roma woman who had a hard start to life. Anna is a 27-year-old mother of 3 children and abuse survivor. Anna, how are you Miss Anna. doing? Who also suffers from multiple sclerosis, making it difficult for her to work certain types of jobs. She describes herself as a witch in training. So tell me, how did you hear about the school? Fiind pe aceea stradă, am întrebat de fapt ce se construiește la noi pe stradă. Mi s-a spus că e școala de vrăjitoare de Mihaela. Că este o vrăjitoare foarte puternică, asta știe toată lumea. Și Mihaela este un om bun. Un om bun. Ajută pe toată lumea. Fiu eleva ei și încerc să ajung la limitele la care este idola mea. Idola. Like 68% of Roma children in Romania, Anna dropped out of school early. Poverty, discrimination, and, as in Anna's case, early marriage are said to be common causes. She now works as a cleaner for a wealthy plastic surgeon. What are some of the practical benefits of being entrepreneurial, self-employed witch as a mother of 3? Beneficiile ar fi că pot să stau acasă lângă copii, să mă bucur de copilăria lor, să se bucure și ele de mine, să nu mai inducă dorul, să nu le mai țin chinuite de dimineață până seara, de colo până acolo, să stau acasă lângă ele, să le văd cum cresc, să mă bucur de ele, să fiu o mamă ideală, așa cum îmi doresc să fiu. Poate deveni și un ajutor financiar, poate mai bun decât cel care l-am acum. Și cum am spus și mai devreme, mă pot auto-ajuta singură. Do you believe that you were born a witch? Simt că am harul ăsta, pentru că eu dau în cărți, eu am mai făcut ritualuri cu Mihaela și am fost ok, adică am fost ce trebuie. Whether witchcraft is real or not, women like Anna do believe Mihaela's school could have tangible benefits. Despite all the health conditions that Anna has, it's clear that she's a really strong woman. And you can understand why a woman like her has been drawn to the witch school. She doesn't have much of an education. There wouldn't have been many opportunities for her in a traditional employment setting. So this school, the witch school, is really helping a specific type of woman, and that's a woman who's really been left behind in this society. Anna's witchcraft training may be an unusual route to employment, but her lack of education points to a broader problem that's affecting hundreds of thousands of Roma. Taking on that problem at the source is an organisation called Romania.
How are you doing? They're a Roma feminist NGO operating across the country to try and keep Roma girls in school. I've come to meet them in Bucharest to find out why so many Roma women drop out. We have in Romania a history of slavery, 500 years. So therefore we have a history of oppression. Roma girls are always the subject of mockery, of humiliation, of insults. Since you are a girl, you are told by your teacher that your purpose in life is to get married because all of you Roma are the same. And this, by default, decreases your desire to go to school, as there is not an inclusive one. Mm-hmm. Then second, as long as you come from a family with very poor housing condition, and in general with a poor situation, the harder it is for you to go to school. I joined Carmen on a 4-hour drive north of Bucharest to the Dry Valley, known in Romanian as Valea Seleca, to meet one of the Roma communities Romania is working with on educational programs and scholarships. Ashionye. Unlike the Witch School, Carmen's team is meeting local women to come up with projects that will keep the girls in traditional schools, giving them a broader range of skills to thrive later. Am gândit să ne strângem cu fetele care încă sunt la școală și care nu sunt la școală și să facem așa un desen, să explice din desen cam cum văd ei școala sau cum văd un viitor în școală. Tu la ce te gândești? Da. Mă gândesc că ar putea fi și obiecte, așa, apropo de dacă vrei să dezvolți o instalație artistică. Că de fapt fetele nu se duc la școală numai pentru că trebuie să dea acasă copiii, să aibă grijă de frați, să gătească, știi? I met with Elisa and Elena, two young Roma women who received scholarships from the NGO to complete their high school education. But even with that support, their journeys weren't easy. Eu cred că este important. Am avut discriminarea asta la postliceală, în care directoarea a vrut să fie nota mea mai mică decât ceilalți colegi. Dar eu învățasem o lecție și mai ales că îmi plăcea biologia și am vorbit acolo cu doamna ce trebuia despre lecție și îmi zicea când am ajuns la 6, păi îți e de ajuns 6 și pe când eu voiam să mai continui, dar m-a oprit că mi-e de ajuns un 6, nu pot să mă rid mai mult de atât. It's not been possible to verify the experiences of Elisa and Elena, but various studies say that institutional discrimination can hold back Roma students and lead to high dropout rates. Și noi am luptat, am terminat liceul, le-am arătat că încă putem, adică nu ne-am căsătorit, că e chestia asta să te căsătorești la 16 ani și să ai nu știu câți copii. Through the scholarship, you've got access to education. What can that education do for you? Și cu ajutorul României am primit așa o viziune, nu știu, ca intrând într-o altă lume. Pentru a mă deschide pe mine așa mai mult în mai multe locuri, să văd, să-mi planific visele și tot ce vreau să-mi doresc. Talking to these young women, it's understandable why and how many Roma are discouraged from continuing with school, and why Mihaela believes her alternative education at the Witch School is so important. We asked the Ministry for Education for an interview to respond to the concerns about school dropout rates amongst Roma, but they weren't available. Back in Mogashaya, trainee witch Anna is already putting her skills to use. Her client Elena is curious to know what her baby's future holds. Dacă va avea bani, dacă va face bani. Mulți. Foarte mulți. Foarte mulți. V-am spus, dreptatea e în mâna lui. Tarot readings like this can make her up to €50 a session. But until she's graduated, she can't pursue more profitable rituals. La lună. E o carte bună luna. Deci el va face bani și cred că undeva, dacă ne-a apărut luna, cred că undeva mai mult seara o să facă el. So how long have you been seeing Anna for? De un an de zile sunt clienta Anei. Ne vedem o dată la câteva luni. Anna's client seems relaxed about her reading, treating it more like therapy than a ritual. Nu știu dacă pot să o numesc vrăjitoare. Mi se pare că are
un dar care vine din interior. Adică eu nu cred în totalitate 100% din ce spun cărțile, dar cumva modul prin care ea îți spune lucrurile cumva se și adeveresc. Back at the witch school, plans are coming into place. Mihaela's husband Manix is overseeing the construction. Și finalul, adică la gata de locuit, va fi anul care vine. And today, Mihaela has decided to initiate the school's first student in a ceremony claiming to formally bond Anna to the powers in Mihaela's family. În acest ritual, în această etapă, tu o să primești o amuletă. Amuleta asta tu va trebui să o păstrezi în casa ta și să o atingi în fiecare zi, pentru că prin ea tu te vei conecta cu energiile noastre, cu puterea magiei, care te va ajuta până la deschiderea școlii, când vei începe să practici magie. Ține asta în mână și spunem așa: cum spală apa pietrele de tină și fierul de rugină, așa să se spele Ana de energii negative. Să fii unită cu puterile noastre, să fii spălată, să rămâi protejată, cu purificare și cu puterile noastre să rămâi împreună. Amin. Mihaela claims this ritual will bring Anna one step closer to becoming a fully fledged witch. Zi așa să fie. Așa să fie. Și drumul tău către magie a început. Congratulations, Anna. How are you feeling? Mulțumesc, mă simt fabulos. Do you feel any different? Da. Simt o schimbare în bine. Simt că s-a petrecut ceva fabulos cu mine, impresionant. Eram puțin și bulversată, nu-mi venea să cred că am ajuns aici, în punctul ăsta, dar și în același timp special. Că acum sunt o adevărată vrăjitoare în devenire. Whether you believe in magic or not, a school for witches could give Roma women like Anna a much-needed lifeline. Using aspects of Roma identity to empower young women is a novel approach, but it remains to be seen whether the school can overcome the naysayers who think witchcraft is an abomination that is giving women false hope. At the very least, the school highlights a dire need to break the cycle of discrimination, inequality, and missed opportunities, which has afflicted Roma women for generations.